Ia uite ce de pomi. Uite ce aici. Și am început din față să tăiem. Ia uite ce aici. Nu mai cred ce rup de copaci. Ia uite. Ia uite. Uite cât copaci. Toți ăștia trebuie să cadă. Uite cum a căzut aici. Ia uite. Ia uite. Am ras tot. O să cadă și ăștia. Ia uite. Smile tu camera. Așa muncește. De-aia plătesc la tine. Căcăței tăi să sut. Așa. Animalule. Ia uite ce mai avem. Tot ce se vede trebuie să dispară. Să fie ca aici. Așa. Uite. Aici șanțul. Dar mai are puțin de săpat la el. Uite. Și bam. Și până afară, afară e canalul. Uite și trandafir cum a crescut. Uite ce frumos e. Mare de săpat. Și aici e canalul. Unde trebuie să conectezi la apă. Cam asta e. E o grămadă de muncă aici. Am primit și de la primărie un tomberon. Nouț. Gratis. De la domn primar. Uite. Hop. Și aia e. Doamne ăștia.